Te rog să nu te mai plimbi, da? Așa, iubita, că sono sporchi, vero? Dai mic. Dai mic. Dai mai. Mhm. Hai, șterge, mamă, mai ștergi pe ai tăi așa, mamă, bravo. Șterge pe ai tăi mai întâi acum, da? Grație. Dai mie. Questi sono i tuoi? Dai mic. Da. Hai, mamă, ștergi pe ai tăi, mai sunt murdare ancora? Bravissima, mamă. Nu, ești chiar